Tu știi cum să creezi o secvență de e-mail-uri automatizate în Mailing Boss 5 din platforma Builderall? Bine te-am găsit, eu sunt Alfredo, Dr. Funnel pentru Digital Entrepreneur și în acest video am să-ți arăt cum să faci o listă de abonați în Mailing Boss 5, cea mai puternică platformă de marketing prin e-mail, cum să creezi, cum să setezi o secvență automatizată de e-mail-uri pe care să o trimiți potențialilor tăi clienți și de ce ai nevoie de această automatizare. Am să te iau acum în biroul meu virtual din platforma Builderall. Iată-ne așadar în biroul meu virtual din platforma Builderall. Am să deschid aplicația Mailing Boss 5, aplicația de email marketing, marketing prin email. Ok, până se încarcă. Da, am să deschid și aplicația Cheetah Website Builder pentru că am nevoie să și probez, să-ți arăt cum se înscriu abonații în lista de e-mail-uri și cum se duc în listă și apoi cum primesc e-mail-urile automatizate. Ok, așteptăm să se încarce. Așa, astăzi netul meu este a little bit slow. Ok. Mergem aici. Ok, haideți să creăm un site nou. Ia să vedem, s-a încărcat și just a second, s-a încărcat și aplicația. Ok, s-a încărcat și aplicația Mailing Boss. Ok, am să creez prima dată un site simplu, așa, și vei vedea mai departe când voi crea lista de e-mail-uri de ce am nevoie de aceasta. Pentru că acest formular de înscriere va sta pe undeva, pe o pagină. Prima pagină, pagina de abonare, unde tu vei avea oferta irezistibilă. Deci haideți să mergem mai departe. Ok, am să creez un site foarte, foarte simplu. Ok, am să iau un blank template, ok. Se construiește site-ul. Ok, așa. Facem imediat pagina de abonare, scriem câteva cuvinte ca să ne vină mai ușor mai departe, să vedem exact cum facem. Ok. Scripturi. Așa. Elemente. Luăm aici un titlu. Așa. Și spunem. Oferta de nerefuzat. Oferta de nerefuzat. Ok. Oferta de nerefuzat, ok. Așa. Așa. Introduc. Ce voi face mai departe? Ok. Introduc datele de contact în formularul mai jos. Ok. O secundă. Ok. Haideți să mișorăm. Așa, să-l facem un heading 2. Ok. Nu ne preocupăm acum de cum arată. Ăsta va fi un heading 1. Ok. Îl centrăm și pe ăsta. Ok. Oferta de nerefuzat. Ok. Salvăm.
prima pagină. Ok. Ok. Îmi pare rău, internetul e un pic mai încet astăzi, dar stai cu mine și vei vedea ceva foarte, foarte interesant. Ok, haideți să setăm pagina. Ok, pagina acasă, numele va fi pagina de abonare. Așa. Stabilim și linkul. Așa. Ok, o lăsăm deocamdată așa. Așa, haideți să mai facem încă o pagină și pe aceasta o vom numi pagina de mulțumire. Ok, pagina de mulțumire. Ok, haideți să setăm un pic pagina de mulțumire. Ok. Ok, deci practic acum construim site-ul. Facem un site mititel de 2 pagini, pagina de abonare și pagina de mulțumire. În pagina de abonare va fi oferta de nerefuzat. Așa, iar în pagina de mulțumire, după ce abonatul și-a introdus datele, îi vom oferi ceva, acel cadou, oferta de nerefuzat. Ok, ok. Haideți să adăugăm un blank panel. Poftim. Așa, haideți să scriem și aici. O secundă să le edităm un pic. Ok. Ok, mulțumesc și scriem. Mulțumesc. O secundă. Pentru că te-ai înscris pentru o consultanță gratuită. Așa. Așa. Dă click pe butonul de mai jos și programează te. Ok. Să zicem că asta este ok. Așa. Deci, ne mai trebuie să adăugăm un buton, elemente, mergem la elemente, așa, și mergem pentru un buton. Așa. Haideți să edităm butonul, ok, să vedem ce scriem aici, call to action, ok, la headline scriem vreau consultanța mea gratuită, ok. Așa, haideți să facem literele astea un pic mai mari. Așa, ok. Da, consultanța mea. Așa, haideți să vedem și unde îl trimitem. Așa, pe web. Ok, o secundă. Să iau linkul de aici. Am luat linkul.
Linkul este acesta, vorbește cu digitalentrepreneur.com. Așa, salvăm. Mai aranjăm un pic, le centrăm, ok. Salvăm pagina, ok. Ok, perfect. Deci am făcut un site de 2 pagini. Prima este pagina de abonare și a doua este pagina de mulțumire. Așa. Pe pagina de abonare vom avea oferta de nerefuzat, oferta irezistibilă pe care o vom da. El se va înscrie, da? Va da datele lui, vom vedea numele și e-mail, vedem cum îl calificăm, iar pe pagina de mulțumire îi vom da cadou, respectiv, nu știu, o consultanță gratuită, un training gratuit, whatever. Ok. Acesta este primul pas. Așa, haideți să mergem acum la aplicația Mailing Boss. Și cu ce vom începe? Deci suntem acasă. Da? Deci haideți să mergem prima dată la Settings. O secundă să vedem ce se întâmplă aici. O secundă. Așa, deci vom merge prima dată la Account. Deci vom stabili Account Info. Da? Deci vom pune datele noastre, regiunea, cum vorbim, scorul lead-ului, putem să facem, dacă lead-ul a deschis un e-mail, dacă a dat click pe niște linkuri, da? Deci aici stabilim, deci înainte să începem cum să facem o listă și să setăm secvența de automatizare, trebuie să facem acest setup, aceste setting-uri, astfel încât aplicația să meargă, pentru că și pe internet sunt niște reguli pe care trebuie să le respectăm. Da? Deci numele firmei digitalentrepreneur.com SRL, categoria este asta, telefonul meu, așa, toate aceste date sunt necesare. Da? Facem un update. Ce facem mai departe? Deci am stabilit contul, apoi mergem la domenii. Ok. Să vedem. Deci, în primul rând, avem nevoie să verificăm niște domenii. După cum vezi, eu deja am niște domenii care trebuie să fie verificate. Da? Pentru că tu, atunci când vei trimite e-mail-ul, tu ai interesul ca acele e-mail-uri să meargă în inbox și nu în spam. Da? Și atunci toate acestea trebuie cumva să fie trimise de pe un domeniu care este verificat. Da? Ca să nu spamezi abonații. Da? Deci, după cum vezi, eu am mai multe domenii care toate, vezi, sunt verificate, au SSL-ul pentru siguranță, da, sunt verificate și au SSL-ul. Am o listă cu mai multe domenii, tu vei merge aici și vei crea un domeniu, nu? Compania, nu? Și aici îți vei pune domeniul tău, vei da save și apoi vei verifica acel domeniu. Am să las linkul mai jos în descriere, unde vei putea să vezi cum am cumpărat un domeniu, așa, și cum l-am verificat în Mailing Boss 5, în aplicația Mailing Boss 5. Da? Deci, mergem mai departe. Deci am făcut account-ul, domenii, apoi mergem la Sender Emails. Și aici trebuie să avem niște e-mail-uri care sunt verificate, de asemenea. Pentru că toate aceste e-mail-uri, această secvență de automatizare, tu le vei trimite de la cineva. Da? Deci, după cum vezi, eu am aici mai multe e-mail-uri care toate sunt verificate. Ok. Tu, ca să-ți verifici e-mail-ul tău, da? Vei merge aici, vei alege domeniul, da? Cum să vinzi fără să vinzi. Da? Da? Sender name Alfredo. Așa. Și vei adăuga un e-mail aici. Ok? Acest e-mail trebuie să fie un e-mail profesional, personalizat al tău. Și cum se face acest e-mail personalizat? Păi, voi merge încă o dată aici la aplicații. O secundă. Vei merge la Custom Email, da? Și vei crea un e-mail personalizat, pentru că vei avea nevoie de acest e-mail personalizat să fie și verificat.
mai departe. Sunt mai multe lucruri pe care le setăm acum, dar vei vedea că toate vor face sens atunci când vom construi lista de propriu-listă de e-mail-uri, vom pune formularul pe pagina de site pe care am construit-o și apoi vom face și secvența de automatizare. Deci dacă mă uit aici la Digital Entrepreneur, haideți să vedem, deci uite, am destule e-mail-uri sau la cum să vinzi fără să vinzi. Da? Deci voi lua un e-mail personalizat de aici, da? Care va fi atașat domeniului și va fi aici în Mailing Boss verificat. Da? Deci așa vei face și tu aici. Da? Create sender, domeniu, vei alege domeniu care și el este verificat. Ok? Vei pune numele. Da? După cum vezi, iată, uită. La consulting, da? Deci cine o trimite, da? Deci numele, e-mail-ul verificat și când este creat, da? Ok, am nevoie de toate aceste date pentru a seta corect, da? Acum să mergem mai departe, da? Pe partea de workflow voi face un alt video în care voi împărtăși exact cum vei face automatizările și toate celelalte minuni. La subscribers vei avea liste, all subscribers, cum să faci o tragere în care tu vei acorda un premiu, nu? Astăzi vom merge să creăm o listă, da? Și vom crea prima dată o listă. Și vei vedea mai departe cum creezi această listă în Mailing Boss 5, aplicația de marketing prin e-mail. Voi face o listă chiar acum, da? Și vom vedea exact ce se întâmplă mai departe. Voi crea prima dată lista și apoi fiecare potențial lead care se va înscrie în această listă va primi o secvență de e-mail-uri automatizate. Pentru că ce se întâmplă? Este bine să nu trimiți direct vizitatorii direct la pagina de vânzare. Prima dată trebuie să le... De ce? Psihologia ne arată că 1-2% convertează. Deci dacă odată ce ai trimis la pagina de vânzare, deci dintr-o 100 de inși, 1-2% cumpără din prima, dar restul 98 ce faci? Atunci ce vei face? Le dai o ofertă irezistibilă, îi bagi într-o bază de date, într-o listă de abonați și continui mai departe să nurture the relationship, să crești relația. Da? Pentru că decizia de cumpărare se ia după 6-7 atingeri. Deci, trimițând o secvență de e-mail-uri, 6, 7, 8, 10 e-mail-uri, nu? Șansele de ca el să cumpere, să convertească, să aibă loc o conversie, vor fi foarte mari. Deci, din cauza aceasta vei avea nevoie de o listă de abonați. Da? Îi vei da oferta irezistibilă, să înscrie în listă, da? Va cumpăra, nu va cumpăra din prima, dar după aceea el va primi o secvență automatizată de e-mail 6, 7, 10, 20, câte stabilești, în care tu vei construi relația cu el și la un moment dat el va cumpăra. Deci va fi ceva de 20-30%, deci dintr-o 100 de inși, 20-30% vor cumpăra. Nu? Deci în loc de 1 sau 2. Da? Deci după cum vezi, ok, haideți să creăm o listă. Da? Cum vom face lista? Deci hai să facem lista de marketing afiliat. Afiliat. Poftim. Să presupunem că avem nevoie de un singur pas să se înscrie și dacă nu doresc să primească mai departe e-mail-uri, se pot dezabona într-un singur pas. Da? Aceasta este o listă de testare pentru secvența de automatizare din Mailing Boss 5.0. Da? Ok, haideți să creăm această listă. Ok, acum se creează această listă. Mai avem un pic, ok. Nici Dumnezeu n-a creat lumea într-o singură zi, așa, dar nici Mailing Boss nu creează lista într-o secundă. Imediat se creează lista și îți voi arăta cum să face setarea, pentru ca lista ta cu abonați să-i se poată atașa o secvență de e-mail-uri automatizate. Imediat se creează această bază de date. Așteptăm un pic. Așa, deci, numele listei, compania de unde se trimite. Nu? Cum
în forma de abonare, nu? Se face într-un singur pas. La fel dacă optează pentru afară, da? De unde se trimite? Cine îi trimite? Persoana care îi trimite, da? Abonatului. De unde se trimite? Nu? Am să aleg un e-mail, ați văzut? Acesta este verificat, nu? Am împărtășit cu tine pentru faptul că trebuie să avem un domeniu verificat, dar și e-mailul personalizat, de unde se trimite e-mailul să fie verificat. Da? Ce vom mai avea mai departe? Ok, vom face un update aici. Ok, updatăm la toate campaniile. Da? Așa, mai departe mergem la formularul de înscriere. Da? Și ce vom avea aici? Deci avem două câmpuri. Da? F-name-ul, numele, da? Pe care am să-l modific și voi zice numele tău, poftim. Așa, voi merge și aici și aici voi scrie adresa ta de e-mail. Ok. Voi face un update. Așa, venim la. Deci, formularul nostru de înscriere, așa va arăta cam așa. Acesta este fieldul, câmpul, numele tău, în care el își dă numele. Da? Hai să-l facem să fie obligatoriu, să ne dea obligatoriu și numele și e-mailul lui. Da? Acest formular va sta pe pagina de abonare. Mergem mai departe, am să-ți arăt toate lucrurile care te interesează aici. Da? Cam așa va arăta formularul de înscriere, dacă nu este pus pe o pagină de abonare. Deci, vedeți, acesta este destul de aiurea. Nu aș vrea să am asemenea formular. Îți va arăta exact cum vom proceda mai departe. Și vom merge la paginile de mulțumire. Da? Și vom alege, în cazul nostru, pentru un singur pas, înscrierea într-un singur pas, subscriber confirm. Da? Și ce vom face? Mergem înapoi la site-ul nostru, da? Luăm acest URL, vedem exact la pagina de mulțumire, cum arată pagina noastră de mulțumire, da? Deci, după cum vezi, mulțumesc pentru că te-ai înscris pentru o consultanță gratuită. Nu este cea mai fericită formulare. Așa, el va da click aici și va merge mai departe și își va lua cadou, consultanța gratuită sau cursul, va descărca cursul gratuit. Da? Deci va merge, va face whatever. Ok? Deci aceasta este pagina de mulțumire. Ok. Și ce vom face? Da? Deci pe pagina de mulțumire vom lua acest link de la pagina de mulțumire și vom merge aici în Mailing Boss și îl vom pune exact aici, la subscriber confirm. Updatăm. Da? Deci ni s-a spus că este updatată. Da? N-am să merg mai departe, totuși am să merg repede înainte. Acesta este formularul, încă o dată. Da? Deci dacă nu lucrezi în platforma Builderall, acesta este iframe-ul pe care îl poți folosi ca să poți insera acest formular pe pagina ta web. Fie prin HTML sau cu un iframe. Da? Am trecut repede pe Thank You Page înainte. Am stabilit care este pagina de mulțumire. Da? Mai departe nu trebuie să faci nimic altceva. Da? Am să-ți arăt mai departe. Acestea sunt paginile pe care le vei folosi dacă vei face înscrierea în 2 pași. Da? Și e-mail-urile trimise, nu mai insist aici. Ce mi se pare interesant este partea de notificare. Da? Deci, de fiecare dată când un lead se va înscrie pe formularul tău, tu vei fi notificat, fie pe canalul de Telegram, da, în care spune, vezi că s-a mai înscris un lead, sau poți să spui aici, ok, notify subscriber la adresa. Și aici îi voi da, domne, când se înscrie cineva pe lista mea, eu vreau să fiu notificat la această adresă de e-mail. digitalentrepreneur.com. Da? Și voi face un update.
Da? Ok, deci după cum vezi, am lista mea de marketing afiliat, da? Ce am aici? Deci update, overview, formulare de înscriere, subscribers, nu? După cum vezi, am 0 subscribers deocamdată. Da? Ok, haideți să mergem un pic, deci să edităm puțin. Deci am editat pagina de mulțumire, după cum vezi, da? Deci când el ajunge după ce își dă datele, da? Și vreau acum să editez puțin și pagina de abonare. Și am să-ți arăt că pe această pagină de abonare va fi pus formularul de înscriere în listă. Da? Haideți să edităm puțin această pagină și îți arăt exact cum o poți edita. Da? Și ce se întâmplă mai departe. Deci, după cum ți amintești, am pus aici oferta de refuzat. Cum să faci 5 pași fără să știi whatever. Așa, haideți să... Îmi pare rău, netul meu este destul de încet astăzi. Nu vreau să adaug aici un formular de înscriere. Și voi merge la elemente. Ok, se pare că la elemente, o secundă. Formular de email marketing. Da? Și voi lua de aici un... formular. Ok, îl iau pe primul. Poftim. Imediat ce am luat formular de înscriere, el mă întreabă, dom'le, acest formular de înscriere e înscriere pentru ce listă? Da? Deci cred că acum face sens. Da? Deci după cum vezi, am aici default form marketing afiliat. Da? Și imediat îmi vor apărea cele două câmpuri. Da? Deci după cum ți-am arătat, am aici la ok. O secundă, la subscribers, la liste. Da, vreau să-ți arăt câmpurile de acolo și care se vor regăsi aici. Da? Ok, ca să fie totul foarte clar. O secundă, este grafică multă. Așa, și zic update. Ok, formularul. Ok. După cum vezi, primul câmp este numele tău, da? Și al doilea câmp este adresa ta de e-mail. Așa, deci în formularul nostru, da? Primul este numele tău și adresa de e-mail. Haideți să-l aranjăm un pic aici la headline. Așa, vreau o oferta de nerefuzat. Ok? O secundă să-l mai aranjăm un pic. Vreau oferta de nerefuzat. Să centrăm un pic. Așa, haideți să salvăm. Așa, that's fine. Și facem o probă, să vedem exact ce se întâmplă, da, cu acest site. Ok, perfect. Mergem aici. Ok, îi dăm aici un republish și vedem exact ce se întâmplă. Da? Deci haideți să mergem la pagina de abonare. Deci noi trimitem trafic, nu știu, din Google Ads, din Facebook Ads, ok? Trimitem trafic la această pagină de abonare. Această pagină de abonare. Da? Haideți să punem numele meu, numele abonatului. Așa. Perfect. Să vedem ce se întâmplă. Da? Deci automat, după el ce și-a introdus datele, automat el va fi trimis la pagina de mulțumire, în care el mulțumesc că te-ai înscris, dă click pe butonul de mai și ia-ți cadoul. Da? El dă click aici și își descarcă cursul gratuit, cadoul și ce am mai dat noi acolo, da? În pagina de abonare. Și apoi vom merge la Mailing Boss și vom vedea exact ce s-a întâmplat. Da? Ok, închidem aici. Ok. Deci vedem lista noastră de marketing afiliat.
Ok, deci hai să dăm un refresh să vedem exact ce s-a întâmplat. Îi dăm un refresh. Pentru că, practic, cineva s-a abonat și acum ne va arăta, iată, uite, deja avem un abonat, da? Ok. Avem un abonat, da? Așa, haideți să vedem. La subscribers. Iată, uite, deci Alfredo Company nu s-a abonat, este confirmat, nu? Avem deja un abonat în această listă, da? Deci am arătat până acum formularul prin care ei se înscriu la oferta de nerefuzat. Abonatul potențialul completează acest formular, da? După ce l-a completat, el automat este dirigat la pagina de mulțumire, da? Își ia cadoul și, bineînțeles, după aceea el este înscris în lista noastră de abonați. Da? După cum vezi, așa, asta să merg la subscribers. Da? Deci avem aici un abonat deja. Ok, deci hai să mergem un pic mai departe și să-ți arăt ce vom face mai departe pentru a crea o secvență de automatizare. O secundă. Și vom merge aici. Da? Și ce vom face? Vom crea o secvență de automatizare. Da? Creează secvență. Numele. Secvență de test pentru lista de marketing afiliat. Poftim. Aceasta este o secvență și aici alegem lista, da? Și vom alege lista pe care am făcut-o, marketing afiliat. Și dăm save. Ok. Perfect. Da? Deci am creat secvența de automatizare. Mergem mai departe aici și dăm update. Să edităm. Da? Deci vedem că deja avem prima scrisorică, primul e-mail de aici. Da? Și mergem aici update, frumos, și începem și îl edităm. Da? Deci, vom scrie aici. Așa, secvența. Cum se numește acest prim e-mail? Acest prim e-mail va fi bun venit. Nu? Prima dată ne introducem. Este e-mailul numărul 1, da? Așa. De segmentare am să vorbesc în alt video. Deocamdată am să-ți arăt cum se face această secvență de automatizare. Da? Îi dăm aici save. Da? Și aici îi zicem bun venit. Nu? Acest e-mail numărul 1. Da? Și începem și edităm. Dacă avem deja un template, așa, deci dacă avem deja un template aici, este ok. Ia să vedem ce avem aici. E ok. Bun venit. Ok, acesta este Grammarly, ok, dismiss. Ok, deci linia, cum se cheamă, subiectul meu va fi bun venit și aici am scris ca să-ți arăt că este secvența numărul 1. Așa, ok. Bine ai venit. Email number 1. Așa, o pot edita. Deci ce pot face aici? Păi pot să adaug, iată, uite, pot să adaug, nu știu, o imagine. Poftim. Pot să adaug o imagine. Haideți să încărcăm o imagine. Ia să vedem ce avem aici. Nu, ok, ok. Hai să luăm o imagine, poftim. Putem să punem și un link la imagine și voi zice dirigeați către site-ul meu. Poftim. Așa.
Mai putem să-i adăugăm un text bloc. Poftim. Așa. Mulțumesc pentru înscriere la oferta de nerefuzat. Ok. Best regards. Alfredo. Poftim. Așa. Poți vedea, poți afla mai multe aici. Deci aici am să-ți arăt un pic cum să te poți juca cu aceste câmpuri blocuri pe care le poți aduce aici și vei face tot ce ai nevoie. Așa, deci haideți să-ți arăt cum să faci un link aici, pur și simplu. Poftim, facem așa, ok, și linkuim aici. Poftim, aici băgăm acest link, poftim. Ok, deci acesta ar fi primul e-mail, da? E-mailul de bun venit. Îi dăm save aici. Așa s-a salvat. Așa, și când se va trimite acesta, da? Deci el se va trimite așa, după un minut după ce s-a înscris, ok? Haideți să vedem dacă trimitem un e-mail de test, să zicem Alfredo Company la Yahoo.a, poftim. Ok, s-a trimis e-mailul, poftim. Îl salvăm și îl activăm. Și deja, iată, uite că avem primul e-mail din lista, din secvența de e-mail-uri. Așteptăm un pic până se face sistemul, ok. Mai așteptăm un pic, mergem înapoi la mail inbox și vedem ce se întâmplă, da? Ok, am spus că vrem să facem o secvență. Ok, ce facem mai departe? Păi, foarte simplu, luăm aceasta și o duplicăm, confirm duplicate. Ok. Și facem un update aici. Și o luăm iarăși de la început. Și facem al doilea e-mail din secvență. Da? Și zicem. Acesta este e-mailul numărul 2. Aici îi dăm ceva, nu știu, beneficii. Beneficii. E-mail numărul 2. Nu din secvența asta. Așa, lista este aceasta. Nu mai merg mai departe cu segmentarea, am să-ți arăt în alt video. Da? Mergem mai departe. Aici se vede clar că am duplicat. Aici îi voi zice e-mailul numărul 2. Acesta este subiectul și aici îi zic beneficii. Beneficii. Așa. Apoi aici îi zic e-mailul numărul 2. Poftim. Îl salvăm. Perfect. Așa. Deci primul e-mail a fost trimis imediat după ce s-a înscris, la un minut. Da? Al doilea e-mail îl trimitem, nu știu, a doua zi. La o zi după ce s-a înscris. Da? La fel, putem trimite un e-mail de test. Poftim. Ok, Alfredo Company la Yahoo.a, poftim. Așa, și o să mai fac o probă, merg cu altă adresă de e-mail pe formularul de contact și vedem ce se întâmplă. Da, îmi spune, ok, timpul tău este acesta, da, așa, în următoarele 5 minute se va trimite, nu? Vom face, salvează și activează. Da, deci după cum vezi, da, am prima dată secvența numărul 1 și apoi am secvența numărul 2. Toate se trimit. Prima se trimite la un minut după ce abonatul s-a înscris pe listă,
Da? Și a doua la o zi. Da? Mai merg încă o dată, mai departe. Formularul de contact și zic Dr. Funnel și adresa de e-mail va fi gimbuta.alfredo@gmail. Vreau oferta de nerefuzat. Așa, să vedem. Ok. Aici am ajuns pe pagina de mulțumire. Vreau consultanța mea gratuită. Vedem ce se întâmplă mai departe. Așa, sper că nu te-am pierdut, dar ăsta este tot procesul. Da? Se face lista, da? Și apoi se atașează secvența de automatizare la lista pentru oferta de nerefuzat. Ok? Am deja 2 e-mail-uri. Ok? Hai să mergem mai departe. Mai mergem în duplicate. Confirm duplicarea. Poftim. O edităm. Și în felul acesta tu vei continua și vei face toată secvența de 5, 10, 7, 25 de e-mail-uri. Ok. Și zic aici. E-mail numărul 3. Ce-i dăm aici? Nu știu. Recenzii. Recenzii. Pentru că tu ai interesul să crești relația, să dezvolți relația. Da? Mai departe. Poftim. Salvează. Deci dacă acum merge la template, spune că s-a salvat. Ok. Mergem aici la numărul 3. Poftim. Așa. Schimbăm și aici. Numărul 3. Ok. Save. Da? Ok. Acesta îl vom trimite, deci tot așa, dar după 2 zile. Da? Ok. Deci, iată, uite, deja avem primul e-mail, se trimite după 1 minut, al doilea e-mail după o zi, al treilea după 2 zile. Da? Și tot așa. Ok. Haideți să mai facem încă o dată. Ok. Deci, cred că ai prins deja ideea, nu? Deci aici vei merge mai departe, vei duplica, poftim, și vei face. Mai departe, update. Vei merge aici, e-mailul numărul 4, poftim, e-mailul 4, ce vei face aici? Întrebări, obiecții, obiecțiuni, de recadrat obiecțiuni, da? Salvat, template-ul, ok. Aici ești 4, poftim, aici ai obiecțiuni. De ce să nu cumperi mai mult? Obiecțiuni, poftim. E-mailul numărul 4, poftim. Salvat. Așa, ok, o facem după 3 zile. Poftim, salvează și activează. Deci, iată, uite ce avem aici. Da? Deci am o secvență deja de 4 minute. Deci, în felul acesta, tu vei continua, da? Și vei avea, deci, o secvență de e-mail-uri automatizate. Da? Deci, secvența are 4, 7, 10, 25 și tu stabilești exact, nu? Uite, tu vei merge aici și vei merge pe update și tu vei face fiecare, cum se cheamă, update de aici. Deci, cred că a fost destul de clar cum să faci această secvență de automatizare. Da? Confirmarea aici stabilește când se întâmplă, după ce el s-a înscris, când le trimiți, după 1 minut, după o zi, după o oră, da? Și ce se întâmplă mai departe, da? Save and activate. Ok. Haideți să mergem mai departe, să vedem ce s-a mai întâmplat. Da? Deci să mergem la subscribers, ok. Haideți să vedem lista. Deci ți-am arătat mai devreme că s-a mai înscris cineva acolo, da? Haideți să vedem exact, nu? Deci m-am înscris și a doua oară. După cum vezi, în lista noastră sunt deja 2 subscribers, da? Subscribers, da? Deci odată m-am înscris la început și apoi a doua oară. Da? Deci vezi la... iată, uite că s-a dus deja
Nu speram să mă lungesc așa de mult cu acest tutorial, da, deci sunt deja 2 abonați. Să vedem exact ce s-a întâmplat mai departe. Iată, uite, deja autoresponderul a început deja să trimită secvența de automatizare. Așa, deci deja mi-a venit. Uite cum arată. Bun venit, e-mail numărul 1. Poftim, stai puțin să se încarce. Ok. Ok, am aici. Perfect. Ia să vedem dacă la cealaltă adresă am ceva. Nu? Durează până când sistemul lucrează, așa, dar totuși haideți să vedem. Deci în felul acesta, secvența de automatizare, odată ce abonatul, ok, o secundă, stai un pic, odată ce abonatul vine pe această pagină de abonare, da, încă o dată, vine pe pagina de abonare, de aici îi dăm o ofertă de nerefuzat. Pentru a lua o ofertă de nerefuzat, el introduce datele în acest formular și după ce va introduce datele în acest formular, va fi direcționat la pagina de mulțumire, unde voi ști că acesta a devenit un lead. Da? El își va lua cadoul, iar eu continui mai departe, da? Să-i trimit această, cum se cheamă, automatizare, această, ok, automatizare de e-mail care va fi toate pe pilot automat, eu setând timpul din zi în care o voi trimite. Deci vezi că prima o voi trimite după 1 minut, a doua după o zi, 2, 3, 5, 10, da? Deci cam acesta a fost, ți-am arătat exact cum se face o secvență de automatizare. Ok? Mă bucur că am împărtășit cu tine aceste lucruri, mă bucur că ți-am adus valoare. În acest videoclip ți-am arătat cum să faci o listă în Mailingboss 5, cum să creezi o secvență de automatizare. Unde îți va fi necesară această secvență de automatizare? Păi în toate funnel-urile pe care tu le faci, așa zisele pâlnii de vânzare. Și la ce îți folosește această secvență de automatizare? Aceasta creează nurture, crește relația cu potențialii tăi clienți. Așadar, dacă ai nevoie pentru aplicații de marketing prin e-mail, pentru a seta un funnel de vânzări, pentru a seta secvențele de e-mail-uri, nu? Marketing prin e-mail, am să pun un link mai jos, iar dacă dorești să te înscrii și să capeți, cum se cheamă, bonusuri de 2700 și ceva de euro plus 5000 și ceva de dolari de la sponsorul meu, mentorul meu din America, vei avea posibilitatea să te înscrii pe linkul meu, am să-l pun în descriere mai jos. Așadar, secvența de automatizare Mailingboss 5, eu te îmbrățișez cu drag și ne vedem pe internet la această serie. De fapt, am să încep să fac o serie de tutoriale despre Mailingboss 5, despre cum această aplicație de marketing prin noi este cea mai super cool aplicație de marketing prin e-mail și ne vedem mai departe la următorul tutorial. Eu sunt Alfredo Dr. Funnel și te îmbrățișez cu drag.